Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, am început cărțile să iasă. La baza pachetului avem un 5 de bâte, oarecare ceartă, da? Privind o mutare, o plecare. Avem și 6 de monede, deci e o discuție aici legată de bani pentru unii dintre voi. Poate bani pe care îi așteptați, bani pe care e nevoie să-i dați la rândul vostru. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care încerci pe cât posibil să-ți găsești un echilibru. E ca și cum negociezi cu cineva aici foarte dur. 5-ul de bâte înseamnă și o perioadă ușor agitată, dar poate să fie și o perioadă în care lupți pentru ceva. Cărțile, să știi că îți recomandă totuși să iei totul cam ca un joc, da? Și să nu te arunci așa cu capul înainte în tot felul de situații. Uite, văd două persoane care au niște discuții ciudate privind un drum, o plecare, o mutare poate. Da? Deci sunt niște oameni aici care nu se înțeleg în legătură cu ceva anume. Apoi, în plan personal avem pajul de bâte, pajul de monede, două persoane tinere. Uite, e o persoană mai jucăușă, mai energică, entuziasmată, dornică să exploreze lucruri noi, și cealaltă persoană pe care eu o văd e mai serioasă, e mai stabilă. Avem un paj de bâte și un paj de monede. Poate să fie și o etapă nouă din viața ta, da, de care te bucuri precum un copil. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care lucrurile încep să arate total diferit pentru tine. Unii poate chiar intrați în contact cu o persoană nouă în viitorul apropiat, pentru alții și despre un personaj interesant care apare la orizont, poate a apărut deja sau urmează să apară. E o perioadă în care, uite, e ca și cum, nu știu, cunoști oameni noi, ai parte de personaje noi în viața ta. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Uite, o să iau acest tarot să vedem despre ce e vorba cu pajul de bâte. În primul rând, pentru că văd aici pe cineva dornic să se joace, dornic să se bucure de toate aspectele vieții. E un personaj aici mai luptător, aș spune eu. Ia uite, avem regina de monede, deci o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. De asemenea, putem să discutăm și despre startul unei perioade în care atenția ta este foarte mult centrată pe sfera financiară. Atenția ta este foarte mult centrată pe bani, pe partea de economie. Dar mai văd aici și un regret, da? E un regret în legătură cu o reacție bruscă a cuiva, o reacție total neașteptată pe care eu o văd aici. E ca un gest nebunesc pe care cineva l-a făcut, poate într-un mod imatur, da? Deci putem să discutăm și despre cineva care e imatur în modul său de a acționa. Acum, indiferent de vârstă, uite, avem și regina de bâte, o conexiune și cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Pentru cei mai mulți dintre voi, să știți că putem să discutăm aici despre o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă. Este vorba despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Ia să vedem noi cu pajul de bâte. Ei, mai avem aici așa, 2 de monede, pajul de monede. Deci, uite, e ca și cum primești bani, dai bani la rândul tău, e o perioadă în care faci tranzacții, e o perioadă în care poate mergi la cumpărături, poate studiezi ceva nou, încerci ceva nou. Dar, uite, avem și magicianul și avem și moartea, magicianul, moartea, temperanța. Da? E ca și cum, uite, încerci să-ți faci raiul tău, încerci să-ți faci viața ta. Deci o perioadă clar de noi începuturi. Pentru casa ta avem diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn. Deci o perioadă în care tu încerci pe cât posibil să deții controlul în casă și în familie. Pentru unii văd că e o perioadă în care cheltuiți pentru confortul vostru, pentru starea voastră de bine. Însă atenție aici cu diavolul, pentru că el poate să reprezinte și faptul că sunteți foarte concentrați, da, pe a demonstra ceva cuiva. Atenție puțin pe cumpărături cu diavolul aici, pentru că e posibil să vă aruncați cu capul înainte într-o situație care nu e favorabilă.
Hai să vedem ce mai spune diavolul ăsta. Ce vrea să zic? Asul de monede, 6 de monede, da? Nu, luna. Luna și 6 de monede, da. O iluzie în legătură cu banii. O iluzie în legătură cu banii. Atenție pe cumpărături. Da? Pentru alții poate să fie și o perioadă în care vă concentrați foarte mult pe ideea de a găsi echilibrul și încercați să dețineți controlul, doar că e cam complicat în această situație. Oricum ar fi, eu văd aici pentru unii dintre voi un fel de agitație în casă, în familie, în viața privată și care, repet, are legătură cu banii sau cu ideea de cumpărături. Da? Avem justiția și ermitul. Împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță. Deci vorba și de o persoană stabilă, sigură pe ea din punct de vedere financiar. Este vorba despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește. În curând, 6 de cupe. În curând o conexiune aici cu un suflet pereche sau cu o persoană din trecutul tău. Ce mai văd aici în curând e faptul că intri în contact cu o persoană foarte apropiată de inima ta. Este vorba despre o persoană stabilă, o persoană cu sufletul curat. Hai să vedem. 6 de cupe. În curând. Regina de spade, cavalerul de spade în curând. O legătură și cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Aici, ce văd eu în curând? E o discuție așa mai dură, mai rece, pe care o poți avea în legătură cu imaturitatea unei persoane. Mai văd și un personaj care din trecutul tău apare și reacționează destul de dur privind o alegere din punct de vedere emoțional. Mai vreau o carte în curând. 5 de monede. Deci, uite, ceva legat de bani, de singurătate. E ceva legat de un abandon. Da? O femeie foarte dură. E ceva legat și de un copil sau e ceva legat și de o problemă a cuiva. În viitor, 2 de cupe. În viitor văd aici o întâlnire cu o persoană dragă. Tot în viitor văd aici, uite, un moment de relaxare, de liniște pe care îl poți avea împreună cu cineva. Pentru alții, ce mai văd aici în viitor e o relație foarte apropiată pe care o aveți cu cineva, de la suflet la suflet. Poate chiar o după amiază petrecută împreună. Văd aici mult romantism, multă liniște. 2 de spade. Văd aici multă tăcere. Deci o persoană care tace. Steaua și 4 de spade. Cinci de cupe. Cineva care are niște regrete, da? Cineva care evită să comunice. Poate să fie și o persoană care regretă pentru ceva ce a făcut sau pentru, nu știu, regretă o greșeală. Pentru că văd aici clar ca un fel de pierdere a cuiva. Mai vreau o carte. Deci poate să fie o problemă într-o relație de cuplu. Uite, avem 8 de bâte și ceva legat de niște mesaje, niște vorbe, niște lucruri care se petrec aici pe repede înainte. Ce nu știi tu, ermitul, o legătură cu zodia Fecioară, ce nu știi tu aici e vorba de o persoană foarte retrasă, da? Este vorba despre o persoană care își dorește foarte multă liniște. Este vorba despre o persoană care e foarte serioasă, e matură, ai cu cine să discuți. Doar că persoana aceasta pare aici puțin supărată. Hai să vedem ce nu știi tu. Justiția și soarele. O legătură cu zodia Balanță, zodia Leu. Cineva care ia o hotărâre. Cineva care începe să vadă lucrurile mult mai clar și poate să însemne și cineva care ia aici o decizie matură, o decizie asumată.
Mai vreau o carte. Nouă de cupe. Da, e o persoană liniștită, împlinită, mulțumită, doar că este o persoană retrasă. Uite, cineva care stă și analizează cât a muncit, cineva care stă și analizează câți bani are. Eu și un personaj aici care simt eu că are de luat o hotărâre care ține și de sfera financiară. Șase de spade, deci cineva care se pregătește de un drum, de o mutare. Și un personaj care se simte vinovat. Uite, avem un împărat aici care își cam urmărește interesul sau un împărat care are probleme în regatul său. Bun, hai să mai vedem o carte. Ce nu știi tu? Nebunul. Deci o persoană care se revoltă. Este o persoană care reacționează într-un mod mai dur. Patru de spade. Cineva care stă pe gânduri în legătură cu o schimbare. Uite, cineva care e conștient că trebuie să pună capăt acestei obsesii, acestei lupte, acestei gelozii, acestei concurențe. Pe neașteptate, magicianul. Cineva aici care îți pregătește o întâlnire, o cină romantică. Magicianul poate să reprezinte și o persoană care își dorește să se apropie de tine mai mult, poate să însemne și o persoană mai dură, poate să însemne în același timp și un personaj care cumva dă startul unui proiect, cineva care lucrează la ceva pe neașteptate. Ia să vedem despre ce e vorba. 10 de spade, 2 de cupe. Pe neașteptate, cineva aici pregătește un sfârșit, sfârșitul unei relații, sfârșitul unei colaborări, sfârșitul unei întâlniri. Temperanța și moartea. O conexiune cu zodia Scorpion, zodia Săgetător. Pe neașteptate e cineva aici care tot încearcă să-și găsească un echilibru, dar în același timp poate să fie și cineva care își dorește un sfârșit amiabil. Hai să vedem, pe neașteptate. Asul de bâte. Da? Cineva care acționează din tot sufletul, e persoană dornică de aventură. Cineva care e gata să acționeze într-un mod nou. Ia să vedem, pe neașteptate. Deci e un magician aici, e cineva care orchestrează ceva anume. A ieșit din nou asul de bâte. Asul de bâte, 7 de bâte. O bucurie, un nou început. E o persoană care ți este alături. E o persoană care luptă pentru tine, luptă pentru ceva anume. O persoană foarte curajoasă, văd eu. Dar, uite, avem 5 de monede, 7 de spade. Ok. Poate să fie o revoltă a cuiva, da? Dar poate în același timp să reprezinte și o persoană care e gata să renunțe, să abandoneze ceva anume. Pentru că totuși eu văd aici o trădare. Da? Și totuși magicianul înseamnă și o persoană care minte, care manipulează. Ce să te mire în toată povestea asta e 4 de monede. O persoană foarte sigură pe ea, posesivă, cineva care nu renunță la ceva anume, cineva care își dorește multă stabilitate, cineva care își dorește multă liniște. Poate să fie și ceva ce te miră legat de o casă sau ceva legat de o persoană aici care e foarte împlinită, foarte sigură pe ea și o altă persoană pe care eu o văd aici și supărată. Da? Persoana asta e supărată, e stabilă, e sigură pe ea.
Avem așa, 7 de spade, 5 de bâte. Deci cineva care luptă aici, cineva care folosește poate niște metode mai puțin înțelepte, da? Persoana asta luptă foarte mult pentru ceva ce își dorește să stabilizeze. Șapte de cupe, regele de spade și 4 de cupe. Surpriza are legătură cu acest rege de spade. E vorba de o persoană, poate din zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar poate să fie vorba și despre o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă. Este vorba despre o persoană care are multe opțiuni, dar și cineva care parcă nu vrea să renunțe la niște planuri, cineva care vrea de toate. Da? Vrea și fericire, vrea și bani, vrea și iubire. E un personaj care are niște probleme din punct de vedere emoțional. Omul ăsta nu e foarte realist aici. Ce să te mire? Asul de spade, 10 de bâte. O decizie grea pentru cineva. Turnul a ieșit. Da? Deci o rupere bruscă. Poate să fie și cineva care ține foarte mult cu dinții de o situație și atunci, cum să zic eu, fix atunci universul cumva pune punct, da? Nu-i mai permite. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Justiția, acte, balanță, luptă pentru supraviețuire, rechini și sarcină, sănătate. Cineva care luptă aici, poate din punct de vedere legal, cu niște acte, sau cineva care luptă aici pentru a obține un anumit lucru. Avem un sfârșit și un nou început, da? Roata. E ca și cum se întoarce roata pentru cineva. Poate să fie și un personaj care plătește pentru ceva anume sau ceva ce se închide. Atenție la un inamic ce îmi vine să vă transmit aici, dar uite, mai vreau o carte. Da, surpriza avem așa, blocare, deblocare, o cheie, un bărbat matur. Da? Surpriza poate avea legătură cu o persoană matură, o persoană asumată. O soluție legată de bani, o soluție legată de o moștenire sau o soluție care, uite, are legătură cu un bărbat important. Avem casă, protecție, încetinire, relocare, nu știu, cineva care parcă pleacă cu casa în spate. Da. Și parcă cineva care își schimbă deodată atitudinea. Hai să luăm și un mesaj din acest oracol. Sunt curioasă. Da. Poate să fie și o alegere, uite, pe care cineva o face, un sacrificiu. Poate e ceva legat de o persoană mai tânără, un nou început, o atitudine imatură a cuiva, un proiect nou sau chiar ideea de copil. Avem peștii, da? Deci cineva care tace, cineva care ascunde ceva, dar cu siguranță aceste lucruri ies la suprafață. Avem stelele, bărbatul și femeia. Eu cred că e un adevăr care se află, dar și cumva un anumit obiectiv pe care cineva și-l propune. De aici e vorba de un cuplu pentru cei mai mulți dintre voi. Și uite, din nou a ieșit cheia. Deci cheia, ursul, deci o soluție pe care persoana asta o găsește. E un personaj care totuși vine și pleacă, nu văd să fie un personaj stabil. Dar și cineva care riscă foarte mult cu o decizie.
Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.